Frumoasele mele fecioare, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna mai, însă înainte să trecem la etalare am de făcut un anunț important pentru că voi face schimbări, probabil ultimele schimbări, nu cred că voi mai schimba vreodată ceva pe acest canal, însă schimbările sunt, hai să le numim, decisive și radicale, pentru că acest canal va rămâne doar pentru tarot. Voi separa partea psihologică, voi face tarot terenal, să-l numim așa, așa cum îl făceam înainte. Vom vorbi despre partea de iubire și partea de bani. Mă voi focusa doar pe aceste două subiecte pentru că sunt cele care ne interesează pe toți, da? Unde să găsim răspunsuri, pentru că obiectivul și intenția mea cu etalările de tarot mereu au fost ca persoanele care văd aceste talări să poată să găsească ghidare, sfaturi și așa mai departe. Și cum m-am dus foarte tare pe psihologic, m-am dus într-o zonă, aia să o numim periculoasă, pentru că se interpretează sau se poate interpreta foarte personal ceea ce eu spuneam. Așa că, cum am deschis celălalt canal unde vorbim despre tematici psihologice, acolo mă voi desfășura din punct de vedere psihologic, aici voi rămâne doar cu această focusare pe lucrurile terenale, să le numim așa. Dacă auziți gălăgie, îmi cer iertare, bate vântul foarte tare la noi. Și voi deschide un alt canal în care voi vorbi doar despre astrologie. Nu mai facem niciun talmeș și balmeș, aici rămânem doar cu tarotul. Cam asta este ceea ce vreau să vă anunț. Așadar, acest set de tarot îl vom folosi pentru partea sentimentală pentru cei care aveți o relație, acesta pentru cei singuri, iar acesta pentru zona finanțe. Dăm drumul la treabă, nu mai pierdem timpul, începem cu cei care au o relație, fecioarele care sunt într-o relație, să vedem cum arată partea asta sentimentală sau care va fi dinamica relației voastre în luna mai. Hai să vedem. Fecioare, ok, tot sar cărțile la voi, balamuc, mai amestecăm un pic. Ok, hai să o luăm pe asta, că dacă tot insistă să sară, avem un 4 de bâte. 4 de bâte este cartea armoniei, este cartea stabilității, este cartea siguranței, într-un fel sau altul, a veseliei, a lucruri bune, pozitive, se văd în luna mai pentru cei care au relații. 8 de bâte și paj de cupe. Mult mai multă pozitivitate, mult mai multă deschidere, mult mai multă comunicare și planuri, aș spune, un soi de visare cu ochii deschiși aici în legătură cu structura relației voastre sau cu stabilitatea relației voastre sau cu seriozitatea, da, și implementarea acestei armonii. Unul dintre voi este visător sau are foarte mari speranțe că veți putea rezolva prin comunicare, ca și cum, doamne, dacă vorbim, da, dacă există comunicare sănătoasă din suflet, putem să rezolvăm absolut toate problemele dintre noi și putem să reinstalăm armonia în relația noastră. Foarte pozitiv aici. Avem judecata, ok. Acesta 9 de bâte și justiția. Foarte mult are de văzut, aș spune, sinceritatea. Sinceritatea este cheia, da? Pentru că atunci când vorbim cu claritate și nu mai vorbim nu cu perdea, dar când vorbim din suflet despre ce se întâmplă în relația noastră sau despre cum e dinamica sau cum a fost până acum relația noastră. Când vorbim din suflet, renunțăm la acele frici, să le numim așa, sau temeri, mai repede spus, acele temeri de a pune punctul pe i. Mulți dintre voi veți rezolva, pentru că aici avem imaginea împăcării. Wow, aici avem eremitul. Eu de ce am zis judecata? Am pus cartea așa și seamănă foarte mult cu cartea judecății. Avem eremitul, interesant. Îmi cer iertare, da, a fost un fail, da, o greșeală de-a mea. Eremitul.
Eremitul vorbește despre introspecție și vorbește despre căutarea soluțiilor. Așa cum am spus, soluția pentru unii dintre voi deja știți că singura soluție este comunicarea. Comunicarea sinceră, corectă, fără perdea, fără a ne mai împiedica de barierele proprii sau de teama că celălalt va intra în defensivă. 8-9 de bâte, avem o secvență de creștere. Poate vor fi anumite conversații care trebuie ținute, dar sunt conversații incomode pentru că trebuie expuse așa cum sunt. Ca să dăm un exemplu, nu știu, uite, m-am simțit într-un moment așa din cauza acestui lucru. Trebuie spus cu adevărat sau trebuie expusă cu adevărat acea problemă, acel sentiment, ca să se poată depăși. Ca și cum soluția asta este. Nu există o unică soluție sau soluția nu este să suflu în iaurt, să nu cumva să zic acel adevăr doar ca să nu-l deranjez pe celălalt. Eremitul arată maturitate. Unul dintre voi trebuie să fie cel matur din această relație care să, în ciuda temerii că nu o să-i convină celuilalt ce aude, va trebui să ia taurul de coarne ca să rezolve problemele emoționale, da? Sau durerile, anumite dureri pe care le-ați avut între voi. Hai să mă uit așa la ele, că dacă sunt ca în chioară, așa am ochelari aici, dar avem 9 de monede. 9 de cupe, ok, și 4 de spade. La capătul cărților 6 de spade. Avem două variante aici. Pentru unii dintre voi poate exista, o variantă este că unii dintre voi relația pe care o aveți este cu o persoană visătoare, idealistă, necoaptă cumva. Există o diferență între voi, unul e mai matur și unul e mai infantil, să zicem așa. Această diferență sau anumite evenimente dintre voi au adus sau de-a lungul timpului s-au strâns multe bagaje sau dureri, da, legate de această infantilitate a unuia dintre voi, nu știu care e cel infantil, da? Și cel matur în această lună mai este ca un martir, aș spune, supraviețuitor și care, în principiu, aș spune că gândește că sau crede că singura soluție pe care o are este să se despartă de această persoană infantilă. Nu este o decizie ușoară. Este o decizie pe care a meditat-o foarte bine. Știe că nu prea are cu cine, într-un fel sau altul. Există suferință în sufletul acestei persoane adulte, mature, înțelepte. Și știe că singura variantă este să se despartă. Acum nu știu dacă e vorba despre un divorț
în totalitate sau dacă e doar o despărțire. Știe că ca el să se pună pe picioare din nou sau să poată avea conversații din inimă cu această persoană infantilă, are nevoie să ia o pauză. Decizia, într-un fel sau altul, este de eliberare, de a se repune pe picioare acesta dintre voi care este mai matur, da? Pentru că a suferit destul de mult, s-a martirizat destul de mult sau a făcut multe sacrificii pentru a trece cu vederea infantilitatea celuilalt. Și aici vedem cum e posibil să existe conversații din inimă care să ducă la adevărul dur, care este: eu nu mai pot. Așa nu mai pot, am nevoie de o pauză lungă sau, lungă, scurtă. Avem numărul 4, e posibil pentru unii dintre voi să aveți o pauză de fie 4 săptămâni, fie 4 luni, depinde. Dar pentru ca celălalt să capteze informația că o relație stabilă, funcțională, nu se bazează pe visare, pe infantilism și pe neasumare, da? Pentru că aici avem un paj de cupe, ăsta nu își asumă multe lucruri în relație. El doar visează și idealizează și așteaptă, nu știu, să se întâmple minuni fără să miște prea mult, da? A doua variantă este că vor exista anumite conversații incomode între voi, chiar dacă există această diferență, unul mai matur și unul mai imatur. Conversații incomode în care nu se va mai pune perdea acelor conversații, da? Nu, e ca și cum nu mă interesează dacă te deranjează sau nu, ceea ce eu simt este asta și tu trebuie să conștientizezi, trebuie să accepti că anumite vorbe, anumite comportamente fac rău relației noastre. E un soi de eliberare sufletească pentru unii dintre voi. Este un proces de eliberare sufletească, nu neapărat de vindecare, dar de refulare. Refulez emoțional, spunându-i celuilalt adevărul așa cum este sau așa cum îl simt eu, cum mă simt eu în relație cu el. Da? Sunt conversații incomode, aș spune, pentru cei din a doua variantă. Pot duce la liniște și pace și la armonie? Da, pot duce. Însă există aici nevoia de a conversa sau de a spune adevărul incomod ca să se producă această reașezare, cum se numește? Rearmonizare a relației, da? Nu este o etalare negativă, aș spune. Pentru cei din prima variantă este necesară o pauză, iar pentru cei din a doua variantă este necesară conversația dureroasă sau incomodă. Hai să vedem pentru cei singuri cum arată luna mai din punct de vedere amoros pentru fecioarele singure. Ce avem aici? 9 de cupe, cavaler de cupe, multe cupe aici și diavolul, wow, auci, ok. Poate fi vorba despre atracție mare, atracție magnetică sau chiar îndrăgostire orbită, îndrăgosteală orbită sau nu. Cineva ți-a mințile. Avem sau ți-a luat mințile, că poate, nu știu, poate vii. Aici avem cartea
celui care se simte satisfăcut. E ca și cum unii dintre voi veți simți o satisfacție emoțională în privința unor declarații de dragoste, poate siropoase, din partea cuiva, de care ori sunteți îndrăgostiți, ori voi sunteți cei care veți face declarații siropoase, sau veți încerca să cuceriți pe cineva, dar aici e vorba despre manipulare. Atenție că există acest soi de energie de manipulare, vrăjală, minciună sau, nu știu, a spune ceea ce celălalt vrea să audă. Încercați să vedeți dacă, nu știu, în fine, dacă unii dintre voi ați cunoscut o fecioară, e posibil aici să fie cu îmbărligăciune și să vă ia de cap, să vă seducă, pentru că aici e mare seducție, atenție, o persoană foarte un Don Juan așa cumva, da? Și dacă e femeie nu contează, are puterea seducției foarte mare și este posibil aici să fie satisfăcător pentru, nu știu, așa, interiorul vostru și să vă ia de cap declarațiile, invitațiile acestei persoane. Mare atenție, încercați să observați dacă vine sau există cineva în viața voastră cu aceste caracteristici, pentru că e posibil să vă duceți în cap după persoana asta, cum se zice, și să, cine știe ce, să vedem. Avem aici spânzuratul, 8 de monede, și nebunul. Ok, eu nu zic că nu apare cineva sau dacă a apărut că e cu foc, e cu foc, e cu patimă, e cu îndrăgosteală, e cu luat de cap, e cu aventură, e cu incitare, e cu sexualitate, e cu pârjolire aici, da, într-un fel sau altul. Și aici cumva sfatul este ok. Indiferent că te ia de cap sau indiferent că reușești să cucerești în sfârșit pe cineva, sfatul este ia-o încet. Ia-o încet sau dă timp să se poată construi ceva între voi. Aveți mare grijă la iluzie. Avem 3 cărți care ne arată iluzie sau starea de iluzie. Acea stare de îndrăgosteală care îmi pune, mă leagă la ochi, nu mai văd decât persoana asta și așa mai departe. Spânzuratul, 8 de monede vine și spune șez blând. Dă voie să se așeze încet, da? Să se construiască. 8 de monede, cartea eforturilor și dă-i voie acestei persoane să vezi câte eforturi va face să înceapă o relație cu tine. Nu doar nu observă, pentru că aici e vorba despre a vedea. Spânzuratul vine și spune trebuie să vezi de dedesubturile. Că dacă te lași influențat doar de wow, ce tare e, ce mișto e persoana asta și wow și îți faci iluzii că o să fie cine știe ce minune, dacă tu nu-i dai voie persoanei ăsteia în timp, 8 de monede, încet, să vezi dacă face alte eforturi în plus, doar în afară de astea care le face să te cucerească și nu ești doar o opțiune sau o aventură, da? Aș spune că e un soi de avertizare aici. Avem pajul de monede, 9 de spade, vezi? Și judecata. Trebuie să vezi anumite lucruri. Trebuie să vezi dedesubturile. Pentru că dacă nu vei termina din nou aici dezamăgit, vei termina din nou în același loc unde ai fost, adică singur, și mai ales că vei termina într-un fel sau altul ars și consumat din punct de vedere mental și din punct de vedere emoțional. Trebuie să ai răbdare. Trebuie să ai răbdare și să știi să observi adevăratele eforturi pe care le va face această persoană.
Pare că este un jucător. Eu nu pot să spun că este o persoană serioasă. Pare că este un jucător care mai vrea să-și mai bifeze o altă persoană pe lista de cuceriri. De-aia spun, e un Don Juan aici, nu este o persoană serioasă. Tu trebuie să dai timp, să ai răbdare și să vezi adevăratele eforturi pe care le va face în timp. Pentru că eforturile care le faci acum să te cucerească sau să te aibă vor fi foarte mari și vor fi foarte plăcute inimii noastre, ego-ului nostru. Ne alimentăm din declarații de dragoste siropoase sau alte chestii de genul ăsta, cadouri, nu știu, ceva ce te ia de cap, te poate lua de cap foarte tare, dar vei ajunge să te desumfli la un moment dat dacă nu deschizi ochii la timp. Asta este avertizarea, deschide ochii la timp, pentru că poți fi doar o aventură sau poate fi doar o aventură. Dacă tu ești împăcat cu ideea, ok, nicio problemă, îmi place persoana asta, accept să am doar o aventură, e foarte ok, nu ai de ce să ai bătăi de cap sau să-ți mai bați capul mai târziu. Dar pentru cei care atât de mult vă gâdilă pe interior și ziceți, wow, a ajuns the one, l-am găsit, am găsit-o, nu, șezi blând că nu e așa. Această persoană e o jucătoare sau un jucător și judecă tu corect. Judecă de mai multe ori înainte să te lași dus de val de cât de multe și frumoase declarații îți face. Da, pericol. Când apare diavolul, avertismentul există și spune că este pericol de a te frige din nou din punct de vedere emoțional. Hai să vedem partea financiară pentru Fecioare, cum arată finanțele în luna mai pentru voi. Roata norocului, Rege de cupe și Cavaler de monede. Poate fi o lună din punct de vedere financiar, hai să o numim cu de toate, și cu bune și cu rele. Pot fi surișuri, coborâșuri din punct de vedere financiar. Un proiect pe care îl aveți poate să aibă așa, nu știu. E o perioadă de adaptabilitate, vine să spun. Deocamdată lucrurile nu sunt așezate concret, mai e nevoie în continuare de creativitate, de ordine, de disciplină, de determinare. Rămâneți acolo, rămâneți pe proiect sau pe, nu știu, ceea ce voi faceți, da? Există un soi de instabilitate financiară care vă va face să vedeți că va trebui să rămâneți pe catarg, cum se zice, indiferent de ce vine către voi. Nu par să vină lucruri rele. Sunt anumite schimbări, sunt anumite oscilații. Când e ok, când e mai puțin ok și așa mai departe. Avem paj de monede, 3 de spade, ok, și temperanța. Nu e o lună ușoară, aș spune, dar nici o lună grea din punct de vedere financiar. Această oscilație sau aceste schimbări, surprize, poate, nu știu, da? Când am parte de câștiguri, când am parte de pierderi, nu aș spune că sunt atât de dificil de depășit. Nu, avem temperanța după 3 de spade. Atâta timp cât noi avem grijă ce facem cu banii, avem grijă, da? Nu cheltuim aiurea, avem grijă de a fi acolo în momentul în care văd că ceva scârție, de exemplu, în afacerea mea sau la job, văd că situația la job merge cam prost așa, nu știu, șeful se plânge că, poate scade salariile sau poate o să dea afară. Poate fi o lună cu multe fluctuații și cu multe schimbări și cu multe surprize, dar surprizele pot fi, insist, odată o surpriză bună, odată o surpriză mai puțin bună, poate exista un soi de dezamăgire, suferință
anumite pierderi, să spunem, dar nu atât de wow cât să nu le puteți depăși. 5 de cupe. Ok, starea emoțională nu e una bună, aș spune, din punct de vedere financiar. Cavaler de spade și alte cupe. Ok, pentru cei care aveți instabilitate la locul de muncă, aici pot veni una, două și cu asul de cupe aș spune trei opțiuni către voi. Dar pentru a decide una dintre cele trei, adică ai 3 oferte, să zicem, da? Ești într-un job instabil, nu știi ce se poate întâmpla mâine și tu va trebui să știi să rămâi coerent, da? Cu toate că dezamăgirea și frica poate fi destul de mare, încearcă să-ți păstrezi calmul și în același timp să te îmbărbătezi cumva și să zici, băi, ok, stai așa, trebuie să iau o decizie aici. Nu pot să stau în această nesiguranță, instabilitate în care nu știu dacă mâine mai am sau nu un job. Trebuie să iau o decizie. Ideea de decizie este ideea de acțiune. Îmbărbătează-te, pentru că ăsta este cavalerul de spade, este energia de curaj pe care o adoptăm când avem nevoie să luăm o decizie. Atâta timp cât am alte opțiuni, am 3 variante aici sau aș putea avea 3 opțiuni să mă duc în altă parte, am nevoie de curaj să îmi înving în primul rând frica de, aoleu, las jobul ăsta chiar dacă nu este stabil, ca să mă risc să mă duc în altă parte. E nevoie de curaj, nu avem ce să facem. Va trebui să te îmbărbătezi. La capătul cărților avem 5 de spade. Acum, 5 de spade este cartea luptelor, wow, și avem diavolul aici. Și avem lumea. Cred că este un soi de luna mai, din punct de vedere financiar, pentru fecioare. Este o lună în care fecioarele trebuie să lupte cu, aici se zice, cu unii asidientes, cu unghiile, da, și cu dinții, să tragi tare, să fii nu ambițios, ci curajos, să-ți înfrunți toate fricile și să închizi un capitol care știi că oricum nu e sănătos pentru tine. Dacă e vorba de un job, e ca și cum ți se spune, aici sfatul este, tu știi că trebuie să ieși, să alegi, da? Să te încurajezi singur și să lupți să ieși din această instabilitate, din acest job care nu-ți aduce beneficii, nici financiare și nici satisfacție emoțională, și să lupți pentru ceea ce tu meriți, pentru ceea ce tu îți dorești. Dacă e vorba despre un proiect și scârție acest proiect, încearcă să rămâi, cum am spus, pe catarg acolo. Încearcă să te îmbărbătezi, dar în același timp încearcă să rămâi cât mai calm posibil, lucid din punct de vedere al afacerii și să îmi vine să spun să te lași ghidat și de intuiția ta. Poți avea idei creative pe care n-ai curaj să le implementezi. Și aici e vorba despre încurajează-te, îmbărbătează-te, fă ceva și chiar dacă ar fi să fie un eșec, o anume idee, dă-ți voie să și greșești. Dar aici e vorba despre lasă-te inspirat de ceea ce îți spune interiorul tău, pentru că e posibil să fie calea care duce la echilibru financiar. Poate să fie soluția pentru tine.
Stai departe de persoanele invidioase, vine să spun, și persoanele care te ațâță, te incită și te provoacă într-un fel sau altul. Ori te provoacă de genul n-ai curaj să faci aia sau nu te băga în aia sau nu faci aia sau... Da, deci aici e vorba despre tu trebuie să rămâi cât mai împământat și echilibrat și cât mai conectat cu tine, cu ceea ce e viața ta, e afacerea ta, e proiectul tău, e jobul tău, e viața ta în legătură cu, da, e vorba de finanțele tale. Nu te lăsa influențat aici de persoane care bagă zâzanie sau te dezechilibrează într-un fel sau altul. Încearcă să fii tu cel care este coerent și, nu știu, conștient că trebuie că e cel care are ultimul cuvânt de spus în ceea ce privește banii lui. Da, cam asta e ideea. Foarte interesant aici. Aș spune atenție la investiții necalculate bine. Necalculate bine ce înseamnă? Care, dacă există influențe, persoane care te îmbărligă, te manipulează și zice ori că o să câștigi nu știu ce dacă faci nu știu ce investiții. Atenție mare, banii sunt ai tăi, tu știi, pot exista pierderi. Dacă vrei să investești undeva, investește puțin. Nu te risca să investești o sumă mare de bani. Cam asta e ideea. Pentru că aici ar putea să fie conversații de astea de genul dacă nu riști, nu câștigi, da, ok, da, așa e. Dar nu risca tot, bine, nu tot patrimoniul pe care îl ai, însă nu risca prea mare, sumă prea mare. Cam asta este ideea. Nu mai am altceva, dragii mei. Sper că, vă este de folos. Eu vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ceau!